Salutare fraților, bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft împreună cu Cătălin. Salutare băieți, nu uitați să dați și mă un like. Un like ușor. Hei. Bă, hai să dormim. Ma, creeper, fugi! Păi hai să dormim. Fugi, vulture, Dar fugi. știi că animalele ne fac la că sunt prea multe. Trebuie să le decapităm azi. Păi dacă ți-am zis, de când ți-am zis? Păi le facem și noi, vedem. Bă, parcă ne-am mai jucat. Dar ție un-ți fac lac de cum e. Am și eu. Eu mă oc aici să mulțesc ferma, te uși la animale. Nu! Omoară-l! Vin, prietene. Hai mă, mor, du-te direct. Vezi că mai sunt vreo 3. Asta sunt zombie. Dar știi că tastatura mea, cred că s-o duce. Săraca de ea. Du-te, bă, decapitează alea, Mă duc acum. bă, du-te. Fraților, ăsta este cel mai zgârcit om. Deci are tastatura băgată în calculator prin fir. Nu mai are capul de la USB. L-a tăiat. Cum prostule, bă, am USB-ul. Păi și ce e pe... Unde e firul? Ha? Unde să fie? În tastatură? Da? Vedeți? Cel mai zgârcit om. Mai merge, o fraiere, de ce s-o spun? Eu mi-am cumpărat o tastatură, hai să zicem astăzi, am cumpărat o tastatură și peste 3 zile mi-am cumpărat alta. Eu dacă dă ca handicapatul nea la CS. Nu, era aia de mi-am cumpărat-o la 10 lei și nu-mi plăcea cum merge și mi-am cumpărat-o pe asta acum după aia. Ah, da. Păi, dar nu mergea bine, era bâtă. Eu sunt la Ridiki. Ia, stai așa ca să nu omoară că trebuie să omor câteva. Dar să știi că ăștia. Mamă, Eu ce... iau sugar cane-ul de aici. Păi nu s-a făcut. Ba, e făcut ceva din ea. După aia cred că fac antrenament. Da. Băi, am un chef să mă plin cu Bibilenca. Eu Eu da. Când ți-am spus, hai să ne mai plimbăm noi cu burina, tu n-ai vrut. stai mă să te ajut și eu când fac ăștia. Dar omoară și tu cu toporul, necule. Bă, nu, că nu mai am topor. Asta. Omor cu Știi că sabie. cu topor le omor din prima, nu? Și cu sabie rămor din prieten. Ba, nu le omor cu sabie din prima. Bă, dă-te. Uite. Dar știu, eu cred că cu adevărat ne fac găinile alea la... Dar oricum mai trebuia să omorăm. Eu mă puse pe gâine acuși. Mă, lăsam câteva din fiecare, că nu ne trebuie așa mult. Bă, Deși din porci iar. vaci ne trebuie multe să facem cărți. Lasă-te, la vaci lasă 3, să avem așa, când avem nevoie, nu mulțim. Bă, nu mai am sabie. Dă și mie ceva să mai omor pe ce. Lăsăm porci. Dă și mie sabie. Dă-mi. Na. Hai că de porci le fac eu pe. Ia uite, bă, n-are nici sabie de iron, bă. Lăsăm maxim 2 porci mari. Păi să nu-i omori pe ei mici, mă. Porci lăsai decât ce e mică, tot. Păi? Bă, să nu ne mai facă lac și găinile ăștia, iar la fel lasă ce e mic. Bă, ăștia nu, pe ale mici să le lași. Pe care, mă? Pe ale mici. Ca pe ale mici, mă, lăsăm ce e mic. Gata. Gata! Uite, porcii la fel îi lăsăm eu ce cu mic. Hai să băgăm... Bă! Și ce nu mai... Făceau lac, fraților, nu se putea așa ceva. Da. Și ce nu mai avem? Nu mai avem cărbune deloc. Stai că mă duc eu acum să caut. Să mai mult prin ăștia. A, ba da, mai avem un steak și așa. A, Mm.
mă, să mai aștept eu. Mai abia bine cărbune să mai dacă te duci pe acolo. Păi mă duc acum pe acolo, prin subterane. Păi nu-ți place să-i adu-mi încoace carnea să o prăjesc. Vino în peșteră. Păi nu mai te duci în jos, stai aici. De ce? Hai. Dă cu. Păi vin și eu. Vrei mâncare? Da, dăm prăjită. Și pune pe asta neprăjită. Cartofi prăjiți, că știu că n-ai mai mâncat de mult. Și nici nu o să mai mănânc curând. Da, să vezi într-un episod 2-3 cum vreau să fac aici mina. Da, mie spui că e genial. Cel puțin. Tu știi cum o făceam pe live-uri pe Streamcraft, fraiere? Tu n-ai văzut ce am eu acolo? Încă nu, că acum mă apuc. N-ai nimic. Nu bă, nu aici, lasă aici, aici, ca aici, dar pe lumea mea. A, lasă la lumea asta. Bă, da, ai să faci aici, ceva, Nate. Ia să mă, poate dă de niște diamante în episodul ăsta. Păi eu îl postez acum pe ăsta de Minecraft. Nu, bă, mai târziu mai bine, bă. Păi mai târziu. Nu acum. Păi da. Dar mă refer că azi îl postez. A, da, și eu. Așa. Îmi trebuie un... Bă, decât 6 torți, ce țigani, A, nu. Mamă, câte făcui. Ce uși? Făcui 2 stecuri ceva de torți. Stai că vin și eu, că îmi trebuie și mie. Mă duc după... Dar la ce stras sunt? Mă scuzați că fac asta, na. Asta e. Sunt la stratul... așa. Nu-ți da TP. A. Nu, nu te pe altceva. Aruncai prin casă. Nu, aruncai pe cea prin casă, mai multe mizerie. A, păi, da nu, că auzi că mă scuzați cu acasă, zic gata, băgă game, modul s-a terminat. Vin după tine. Ce văd. Trebuie să facem și noi într-un episod în mina asta, frumos așa, pe aici punem trepte, facem pe aici pe sus. Păi la asta mă refer. Sigur, cel mai bine. Păi așa au făcut să-mi și pe... Pe ce? Cum îi zice, pe laterare, băga să-mi făcut să-mi cămeruț. Păi de ce? Ei, Pun cămeruțe. camere așa. A, nu, că stai mult. Păi asta este și ideea. Tu vrei să termini o serie așa în 10 episoade. Tu n-ai văzut, mă, eu de când muncesc la mapa mea și încă n-am terminat. Tot mai am în gând ceva să fac pe acolo. Găsi cărbune. Bă, bravo. Fraților, mai au puțin de aici, că într-un episod vreau să o terminăm, nu acum. Mai au puțin din pereți de aici, din tavan. Că nici nu putem să coborăm așa repede dacă e așa mic. Că așa coborăm și noi mai repede. Uite, găsi iar iron. Și eu găsi și mai găsi și cărbune. Și restul ne trebuie. Nu așa foarte mult, dar ia și tu acolo să avem. Aurul ne trebuie. Da, da. Help ne trebuie help. Au! Inima. Ah. Mamă, ce-aș bea un... Cătă, bă, îmi doresc acum să mergem așa pe drum cu orice pe unde mergeam noi înspre Șichioală, cu o cafea sau un energizant în mână să mai vorbim. Ma! Și gagicile coloșa îmi par pe bag. Mamă, uite așa la toate fetele de acolo. Wow. Bă, tu unde ești? În mine. Ia vină încoace, vină afară un pic. Ce? Vină încoace, sperăm să se ia ceva. Ce, man? Vină încoa! Care te violară? Acum așa merge, vină încoa.
Dar nu mai avem voie să spunem. Ei, nu. Nu. Hai, vină cu ăștia. Oricum eu pun că nu este pentru copii. Păi nici eu. Păi dacă pui că este pentru copii, te face comentariile. Păi, de-aia. Fiantă. Bă! Și unde Ei, se duce ăsta, mă? Ia-o pe aici și te duci înainte, așa. Hai, dă drumul. de ce? Păi așa vreau, mai dă și mie torțe. Thank you very much. Torțe. Aici, aici le arunci. Aici, mă, punctul ăsta. De fomi. Mulțumesc. Da, turna cop. A, dacă, păi de ce n-ai? Tu aveai de piatră? Adăugă bia pe snap. E, știu eu cine te adăugă o pe snap, dar nu mai spun acuși. A? Nimic. Mamă, dar și câte poți să faci pe snap? Nu, dar cine te adăugă pe snap? Dar nu mai spun că mi-au bătaie. Bia, mă, n-auzi una. E, lasă pe Bia, știu eu ce altceva. S-a mort. Amigiu! Mai bine taci. Păi și eu zic așa. A, e bine cum zic? Da. Așa e bine. Deci. Nu, când de tine seama la... Mai bine. Păi, uite că e și aceea. Unde mă trimis aici? Unde ești, mă? Păi nu sunt și eu aceea. Sapă și taci în gură. Că așa se sapă. Ce ai, bă, acolo așa unde mă băga să meu nu era bine. Mă băga și tu aici. Nu. Că tu nu ti. Hai că nu. Eu că știu mai multe cu tine. La ce? La Minecraft. Hai. Joacă ăsta, bă, băieți, cred că n-a avut numai Minecraft, s-au băgat și Minecraft. Nu, mai mult Eurotrack. Minecraft și jocul ăla handicapat care ne jucăm noi în ore la școală când avem ce să facem. Nu are ce că n-avem ce să facem. Cam în fiecare oră ne jucăm noi pe telefoane, că nu avem ce să facem. Dar... Dacă gândește că nu mai m-am jucat de mult, dar am 900. Uite, bă, uite. Mă pun acolo cu mie. Dar chiar că, mă, jocul ăla câte levele are, mă, mâncat? Nu, cred că se mai termine niciodată. Iar cărbune. Iar. Diamante! Ia, stai să-mi fac o poză aici și... Bă, buzi. E, ce cauți, bă, aici? Dă-te, mă. Dă-te, mă, să-l iau și să fac și o poză. Bă, da, prost ești, mă. Le găsești tu? Prostule. Le lua el. Fugi. Hai cu sus, mă urc. Ia și tu cărbunele. Hai că da. Ce, ia, ce? Ia și tu cărbunele. A, da? Bă, taci din gură că am o grămadă de diamante sus câte am luat numai eu. Da, dar eu am titlu pentru episod. Păi și ce nu am. Mi-a furat diamantele. Și totul ți-e înjurături, este? De ce? Păi cum de ce? Taci, că și eu găsesc diamante. Să vezi. Eu ieși și încheie episodul aici, că filmarea de... O, bă, mai stai un pic. Cât filmași? Nu știu cât am. O, mai stau un pic. Am 5 ani. O, mai stau un pic. Dar pe unde e ieșirea? Drept înainte. Hai să ieșim din mine și după aia închidem. E noaptea afară. Ce sau niște sunete misterioase.
misterioase? Bă băieți, cred că în episodul următor continuăm să facem... A, ba nu. Continuăm să facem mina. O terminăm, da? Îi punem și noi aici scări, totul bine, frumos. Normal că eu le fac. Hai că da. Îmi stric, Da, frate. Păi da, nu vă că am eu idei mișto. îmi stric ăsta mapa, fraților. Hai că da. Bă, du-te vă de aici. Bă, taci din gură, că tu nu știi. Vino cu asta, băgăm iron, nu știu ce l-a făcut. Stai mă să mai înmulțim și ferma asta. Că iar n-ai ce să mă amenzi după aia. Eu, mă? Da, da. Bă... Cât de Vino muncă. să iei ăștia, că nu cred că mai am loc în inventar, da? Vino să le aduni. Sau lasă-le aici, că pot trezesc. Unde ești din casă? Ia vino ca să-ți are ceva. Unde e ea? Ia. Stai aici, stai acolo, stai acolo. Uau, uite, nici. Dă-ți mai unul în spate. Păi n-am cum să-l iau oricum. Aha. Avem 21 de diamante. Așa, să băgăm și noi piatra aici. Bă, Ah, avem... Bă, tu ce level ai? dar știi că o să ne trebuie Trebuia să... Ce să ne trebuie? piatra. Păi da, de aici. Ironul băga și aici, stai așa să mai bag și eu. Fii atent, aici bag goldul. Da, mă, bagă-le de aici. cărbune, că oricum avem cărbuni. Și aici bag iar tot așa un stec de cărbune. Oricum cărbuni sunt. Aici mai sunt și niște ouă. Aici să nu-și bagi cărbune. Unde mă? Unde mă? Las că băgai. Gata? Aici e lemn. Și aici sunt de leguri. Tu și avem aceea. Tu ce level ai? 12. Am 30, bă, trebuie să facem... ăla... Cum se numește, bă, să zic? Da, oricum. Trebuie să facem multe animale, adică vaci, ne trebuie să facem cărți. Să facem enchantment table-ul. Să ne punem și noi șarne, poți să te omori mai bine. Ce ai, bă, tu? Da. Bă, băieți, cam atât cu acest episod. Eu am fost Cătălin la Food Study. Am găsit și diamante episodul acesta. Argintii, diamant. Nu uitați, dați și un like și ne auzim data viitoare. Pa, pa.